Astăzi, specialiștii vor veni și cu alte recomandări care țin de economisirea energiei termice, fapt care presupune mai mult confort, economii, dar și grijă pentru mediu. Familia Laurei Tcaci din satul Târnova, raionul Ediniț, în vara anului curent și-a termoizolat casa și în locul sobei au instalat un cazan pentru încălzirea locuinței, iar rezultatele au depășit așteptările. Este mult mai cald față cum era. Am avut sob în casă și până dimineața era frig, tare, foarte frig. Dar de când am izolat, adică este economie de căldură în casă. Pe zi de ardem o căldărușă de cărbuni de 7 kg. S-a investit, dar merită eforturile astea. Mai bătea vântul, mai acum e cald, e bine, lemnele se economisesc. Acum femeia spune că își dorește să termoizoleze și pereții locuinței, mai ales că are suficiente exemple care i-au demonstrat că astfel de investiții chiar merită să fie făcute în gospodărie. În cazul caselor la sol, specialiștii sunt de părere că o bună parte din agentul termic se pierde și din motiv că nu sunt termoizolate acoperișurile, dar și camerele care sunt învecinate cu spații din locuință ce nu sunt încălzite pe timp de iarnă. Dacă ne dorim o casă caldă în perioada rece a anului, o opțiune ar fi și termoizolarea locuinței cu fibră eco. Acest material se obține prin reciclarea hârtiei, care este tocată și tratată cu acid boric pentru rezistență la foc, insecte și mucegai până se obțin un fel de fulgi. Apropo, complexul de case ecologice din satul Râșcova au fost termoizolate anume cu astfel de material. Procedura de termoizolare se face de obicei cu ajutorul unui dispozitiv special care pulverizează celuloza pe suprafețe. Spațiul dintre membrana paroizolantă și membrana de la acoperiș, golul acesta și întrecătători, se umple monolit celuloză. Materialele simple, tradiționale, au din ruloane și plăci, formează multe fisuri. După cum știm, din fisuri, multă energie termică se pierde. Celuloza este un material, în primul rând, ecologic și nu este alergic, nu este absolut inofensiv pentru sănătatea omului și, în primul rând, parametri tehnici care nu îi poți obține cu materialele clasice de izolare. Deși această metodă este pe larg răspândită peste hotare, în Moldova termoizolarea cu fibră eco este mai puțin cunoscută. În primul rând, eu cred că acolo sunt mai populare deoarece iubesc ecologie. Fibra de celuloză înseamnă o izolare termică superioară atât împotriva frigului iarna, cât și împotriva căldurii vara. De asemenea, este un excelent izolator fonic. Celuloza lasă peretele să respire, asigurând un mediu sănătos. În plus, acest material este biodegradabil 100%. Această casă din imagini, care este construită în municipiul Chișinău, este termoizolată și cu lână. Este termoizolat cu lână, la fel ca și fibra de celuloză, se injectează cu utilaje speciale, monolit, care iarăși are același efect de izolator monolit. În Noua Zeelandă, o țară cu economie agrară susținută în special de industria produselor ovine, izolarea cu lână de oaie este la fel de populară pe cât la noi a devenit folosirea polistirenului. Însă spălată, tratată și procesată, aceasta poate deveni un bun material termoizolator. Astăzi plătim mai mult pentru energie electrică și termică din motiv că decenii la rând nu a fost o prioritate eficientizarea consumului de energie electrică și termică. Dar acest fapt înseamnă economii pentru bugetul familiei și mai mult confort în perioada rece, dar și caldă a anului. Și întrucât temperaturile globale continuă să crească, iar efectele schimbărilor climatice devin tot mai palpabile, de acum încolo fiecare dintre noi va trebui să aibă o atitudine mai respectuoasă față de natură, îndemnându-i și pe alții să facă același lucru. Economisirea energiei electrice și termice înseamnă mai puțină poluare și grijă față de mediu.